Salut! Numele meu este Lamia și vă invit să încercați rețetele mele de preparate simple turcești și nu numai. Vă mulțumesc! Azi vă voi arăta cum prepar eu un airan răcoritor acasă. Ingredientele necesare: 200 de grame de iaurt, 3,5% grăsime sau iaurt grecesc, jumătate de pahar cu apă și un praf de sare. Punem toate ingredientele într-un vas. Și mixăm bine tot amestecul aproximativ 1-2 minute. La final torn amestecul într-un pahar înalt și după preferință puteți să-l serviți cu niște mentă proaspătă sau uscată. Eu am presărat un pic de mentă uscată pe care o aveam în casă. Afiyet olsun sau poftă bună! La revedere!